Te salut, Nicule, bine ai venit. Bună, bine v-am găsit. Nu te mai prea cuprindes acum. Lasă, deschide, ascultă-mă, deschide nasurile alea că plesnește. Sacourile rămân mici. Așa știu și eu, exact, noi rămânem la fel. Ia un loc, unde vrei să stai? Stai aici, stai acolo că l-am descoperit după platul ăsta, înțelegi ce zic? Sacou oricum plesnește. Exact, și la mine bluza asta, ce faci, cum ești? Foarte bine, extraordinar. Cum merge treaba, merge bine? Merge bine de vreo 20 de ani. Asta e bine, 20, Doamne ajută, când merge bine invitatului nostru, ne merge și nouă bine. Ce ai mai făcut în ultima perioadă? În ultimul timp, ce să fac, ca fiecare, mai lucrez la casă, eu nu, da. Soția. Ea este acolo, baza. Da. Așa, mai o cântare, cam nimic deosebit. Cum, Nicule? În bucurie atâta lume, asta e tot ce contează, nu? Da, îmi fac planuri să bucur cât mai multă lume. Asta e un lucru cert care cu siguranță îl fac și mă gândesc de atâta timp. Asta e principalul meu obiectiv, să bucur cât mai multă lume. Câți ani e acum? 51. Mulți înainte. Doamne ajută. Cum a fost pragul ăsta de 50 pe care l-ai depășit? A fost greu, nu greu neapărat așa, se simte la sănătate. Se simte? Se simte, 100% se simte. Asta se simte, ce să mai... În rest, dar căpătasem așa... Nu, la sănătatea aia! Nu, lasă, nu. Orice sănătate. Eu mă gândeam așa, acum, după 50 de ani, căpătasem încredere. L-am văzut mai devreme pe tăticul care avea 51 de ani. Ai văzut ce bine arăta, domnul Cârnaț? Nouă copii, eu n-am arăta bine, nu. Fresh. Tu arăți la fel bine după 50 de ani. Și am zis, uite mă, că e bine și a venit Nicușa, stai că se simte la sănătate. Păi la sănătate, ia sănătatea lui și împarte-o la nouă. Că eu n-am decât un copil. Da, pe n-ai zis că nu are nicio problemă. Iese, ai zis că e bine, că nu are nicio problemă. Acum, de, mai pe tine ce a început să te lase? Ba, un pic din inimioară, că da, ce să mai sunt probleme de genul ăsta. Mai un pic de auz, mai un pic de atenție. Se mai întâmplă de-astea normale, naturale. Și cu inimioară, adică în ce sens? Mi s-a mai întâmplat să am și probleme de genul ăsta. La momentul de față iau undeva la 4 pastiluțe de-astea pe zi. Nu prea le iau, că eu tot încerc să fiu, să mă consider tânăr și le mai las deoparte. Am înțeles că nu e bine. Păi nu e bine. Da. Nu e bine. Una peste alta e bine, e bine, e de bine, cum zice Vali. Știi cum e vorba aia, e bine și rău așa. Da. Și așa. E bine și rău așa, cum e. Să-i chemăm pe băieții ăștia care au venit astăzi cu tine frumos și îmbrăcați, da, parfumați și aranjați, da? Îi chemăm să vină să se așeze aici. O să cântăm o piesă care e foarte importantă pentru tine, dar o să vreau poate mai cântăm și ceva la cererea telespectatorilor noștri. Avem numărul de telefon aici în direct pentru Nicu Paleru. Vă rog frumos, scrieți repede mesaj și ce piesă să vă cânte. Haideți băieți, intrați, orchestra. Perfect, dar spune-mi ceva. Astăzi piesa pe care vrei să ne o cânti e legată de mama ta? Bineînțeles, vreau să vă spun că această melodie eu am compus-o atunci când mama mea a murit, acum 3 ani de zile. Din păcate, nu știu ce se întâmplă, e o problemă cu ea, că nu reușesc să o duc la bun sfârșit. Am încercat și alaltări și ieri să o filmez. Eu voiam să folosesc emisiunea asta ca o oportunitate să pot să o lansez. N-am reușit, n-am ce. Dar asta de e ce? Până adică la urmă. De ce? Crezi că e un nu semn? Știu, nu știu ce se întâmplă. Poate că sunt eu prea pretențios. Mama mea, e mama mea, a fost și e mama mea și am iubit-o extrem de mult și cred că nu-mi convine nimic. Ea cred că merită mult, mult, mult mai mult decât aș putea eu să fac și o melodie și să o concep. Cred că merită mult mai mult. Trebuie să fie ceva perfect. Melodia asta, din punctul meu de vedere, eu vreau să... Prin melodia asta, mama mea vreau să trăiască de acum încolo, alături de mine și alături, nu numai mama mea. De când ai compus-o fix atunci, după ce ai pierdut-o pe Dumnezeu? Da, da, e și melodia și versurile și are ceva aparte. În momentul în care o cânt, am o trăire specială. Eu o simt lângă mine și cu siguranță aici, cred că și ea vine. Uite ei, nu? Da. Iar, da, practic, tu, mama mea, talentul oarecum l-ai moștenit de la Dumnezeu. Și de la ea și de la tata, uite, ea îmi tot spunea puiul meu, nu mă scotea din puiul ei. Mama m-a iubit cum n-am văzut pe nimeni să iubească, nicio mamă n-am văzut să iubească copilul ei cum a iubit mama pe mine. Pentru ea, numai faptul că stăteam 3 minute, 5 minute în plus,
ea stătea numai să mă atingă, să mă atingă și zice, puiul meu, bine că mai stai aici două minute cu mine, trei minute. Ea fuma, asta e, mai avea și ea cât un bit. Mai fumează, mai stai să fumezi și o țigară. Și pleacă după aia. Se ducea după mine până la poartă, venea la mașină, se ținea de mașină. De mașină. Nu puteam să plec. Atât de mult ținea la mine. Nu știu, nu... Da, și a fost și când erai mic și în copilărie. Și eu o iubeam, am iubit-o extrem de mult, dar din păcate, nu știu, nu, niciodată n-am putut să-i arăt. Adică n-am putut să mă ridic la înălțimea dragostei și la înălțimea ceea ce am primit de la ea. Dar și în copilărie era așa cu tine? Tot timpul a fost, de la început. Mam. Și n-ai apucat să-i spui cât de mult o iubești sau cât de mult ține? Tot timpul îi spuneam. Și așa cum știu eu și cum pot eu, numai că nu, din punctul meu de vedere, n-a fost suficient și nu va fi suficient niciodată. Un copil n-are cum să-i dea niciodată suficientă dragoste mamei cât primește de la ea. Asta e 100% clar. O știu și o spun și o susțin. Orice aș face, nimeni nu cred că e demn 100% de dragostea unei mame. Mă gândeam asta, știi cum e viața asta și cum, înaintând în timp, din păcate, începi să-ți pierzi ușor-ușor bunici, apoi ușor-ușor, din păcate, și pe cei mai apropiați, pe părinți. Așa pentru este. Că, uite, vine și familia celor de la Clejan, Ionita la fel, și-a pierdut tatăl și într-o oră urca pe scenă, știi? Și cum ușor se duc oamenii apropiați. Da, exact așa este. Și eu, imediat de la mormântarea mamei, am avut un spectacol, am plecat direct acolo, la un moment dat am izbucnit în plâns. Sunt situații și situații. Cu toții avem și sensibilitățile noastre. Noi zicem că suntem puternici. Nu suntem, nu știm nimic pe lumea asta. Și atâta timp cât avem o mamă, e bine să ne bucurăm de orice, de orice semn și de orice lucru care o implică pe ea. Da, cu tatăl cum era? Eu semăn cu tata 100%. Eu sunt... am aceleași gesturi, aceeași mimică, tata la fel. Era... Mai trăiește sau și la... Nu, s-a dus înainte, în 2002, din parcă, 2002, da. Și el cânta la fel de... un om cu minte, liniștit la locul lui. Ce să zic? Nu, ei m-au iubit amândoi. Dar mama a ieșit foarte tare în evidență. O iubeam și eu și ea la fel mă iubea mult mai mult, nu știu, și sora mea spune același lucru, băi Nicule, mama pe tine te-a iubit mai mult și oricât aș vrea eu să zic că nu e așa, într-adevăr așa e, sora mea confirmă lucrul ăsta și nu știu, a fost ceva special, o legătură cu o conexiune specială, de la mama am învățat să cânt. Da, pentru că și avea un caiet, nu? Pe care da, să cânte. Da, mama... avea o sensibilitate anume, avea ceva special, avea, eu dacă, poate la un moment dat, poate o să am ocazia să vin, am un caietel care l-am găsit zilele trecute de la ea, special pentru mine, în care îmi spunea tot felul, îmi scria tot felul de zicale, tot felul de sfaturi, aduna de peste tot, băiatul meu, să fii bun, să nu faci aia, să nu faci aia, lucrul ăla nu e bun, să rămân, a rămas, eu, cum să vă spun, din momentul în care eu citeam cu scrisul ei, avea un scris extraordinar de frumos, și mi-o aduc aminte cu toate sfaturile care mi le dădea, de mic, și ea a vrut caietelul ăla să ajungă la mine, plus câteva cântece, să le am, să fie ca un director în viața mea. Reguli de viață ghidate de Dumnezeu. Da, nu pot, nu există cuvinte care să descrie sentimentele și dragostea ei pentru mine și cred că și a mea pentru ea. A fost ceva special, o conexiune, o legătură specială. Ce-ți făcea de mâncare și... Nu prea era ea cu mâncarea, că ea s-a pensionat pe caz de boală pe la 30 de ani. Nu era... Încerca să facă, dar nu, niciodată n-a fost la capitolul ăsta n-a fost ceva deosebit, dar
dacă putea să-mi ofere ceva, nu știu eu, să facă ceva care îmi plăcea, cu mare drag îmi plăcea de mâncare, îmi prepara. Măcar, probabil bucuria dumneei există că te-a văzut, că te-ai lansat, că ai devenit cunoscut, că ești cine ești. Mândria era. Puiul meu, stăteam în casă cu tot felul de diplome, niște diplome care n-aveau nicio valoare, poate de la școala de artă, mai știu eu, poate mai câte o diplomă din asta, nu neapărat cu valoare mare, ea le ținea afișe, tot felul de, ținea, avea camera ei plină și de afișe și acolo dormea. Asta e. Sunt multe mesaje de la tine pentru tine. Uite, Carla din Spania, te admir, Nicu, cu dragă. Silviu zice că ești foarte puternic. Cineva zice că la fel și-a pierdut părinții, că ce frumos vorbești despre mama ta. Foarte frumos, uite. N-avem cum. Deci toți multe melodii. Dragostea de mamă e unică și nu există cuvinte care să descrie dragostea asta. Cei care zic că voi stai așa că eu știu că mama mea știu cât mă iubește. Nu. Cantitatea aia nu se poate calcula. Nu se poate calcula și nu se poate descrie în cuvinte. Cantitatea aia sufletească de sentimente și de dragoste. Doamne, ce frumos vorbește Nicu Paleru de mama lui, mai rar așa ceva. Vă salută Daniela din Nürnberg. Mulțumim mult de tot. Și Nürnberg și Nicu, știi cum e? Ziceam noi că mai cântăm și alte piese, parcă nu-ți mai vine să cânti nimic înainte. Adică vrei să asculti doar piesa asta și să-ți rămâne în minte. Dar vreau să vă spun că melodia asta, orice s-ar întâmpla, voi face tot posibilul ca să-mi reprezinte mama și să trăiască melodia asta chiar și după ce eu nu o să mai fiu, să trăiască și să reprezinte cumva toate mamele din lume. Cum se numește? Chiar simplu? Tribut pentru mama, vreau să îi spun inițial. Ea, normal, datorită ție, mamă, se numește, dar cred că va avea și un alt nume, tribut pentru mama. E foarte greu. Subiectul e prea greu ca să pot să mă hotărăsc sau să zic, da, doamne, gata, ăsta e. Ce vrea lumea să alege? Te așteptăm să ne cânți și îți mulțumim mult de tot că ai venit. Nu te-ai supărat că ți-am zis cu sacul? Nu, chiar așa e. Am văzut pe WhatsApp, l-am supărat pe un telespectator. Pe domnul Călin? L-am supărat pe domnul Călin. Vorbesc eu cu dânsul aici. A, tu vorbești cu domnul Călin? Eu vorbesc cu domnul Călin. Nu, l-am supărat pe domnul Călin. Că ți-am zis cu sacul, s-a supărat domnul Călin pe mine. Spune-i lui domnul Călin că a fost o glumă și că noi suntem prieteni și că n-a fost nimic rău. Ca să aduc în discuție și să o aduc și pe soția mea în discuție, de dimineață, Nicu, trezește-te, ia urcă-te pe cântar, că eu mai e așa, uite, mai domnul e o Călin, dietă. Soția ia, zis. Ia urcă-te pe cântar. Cum să am slăbit, cum să nu? Când mă uit pe cântar, aceleași kilograme ca cu 3 săptămâni, o lună, la care Cristina, nici măcar 100 de grame. Mă, nu fi cântarul bună, dacă nu m-am supărat eu la adică ea. Adică tu țineai dietă? Într-un fel, da. Dar cred că greșești pe undeva dacă în 3 săptămâni n-ai slăbit deloc. Da. Nici 100 de grame. Nicu Paleru, oameni buni, un suflet sensibil. Iar piesa asta să fie așa un tribut pentru toate mamele care se uită la noi. Și pentru toți telespectatorii noștri să se bucure de muzică și să se bucure de emisiunea noastră. Domnul Călin, nu fiți, domne, supărat că i-am zis domnul Nicu că cu sacul. Că ați văzut că și soția aia a zis. Suntem oameni, mai glumim și noi, mai suntem prieteni, domnul Călin. Vorbesc cu telespectatorul nostru, Nicu. Da. Mulțumim mult de tot. Ascultați-l pe Nicu Paleru, tribut mamei. Pentru toate mamele din cer și de pe pământ. Învățat ceva, să iubesc cu inima.
Sărut mâna mama mea. Doamne, doar atât și din pământ până la cer, ai grijă de mama mea. Cel sfânt, din cer până la pământ, o cale către ea, nu-i îmbrățișarea mea. Doamne, doar atât de șer, din pământ până la cer, ai grijă de mama mea, acolo unde am. Și cu dorul tău cel sfânt, din cer până la pământ, o cale către ea, nu-i îmbrățișarea. Să știi că sunt enorm de multe mesaje pentru tine și felicitări. Mulțumesc. Și pentru cântec și pentru cum ai vorbit despre mama ta. Băieți, vă mulțumim mult de tot. Vă mulțumim mult de tot.